Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Cum te vede acum persoana care te-a rănit? Vorbim despre cineva cu care te-ai certat sau cu care nu mai comunici sau o persoană de care te-ai separat. Vom avea 3 grupuri. Aici avem grupul 1 cu oracolul nopții. Aici avem grupul 2 cu oracolul Quantum. Iar la grupul 3 vom avea tarotul sufit și, ca de obicei, vă invit să alegeți cel puțin o variantă cu ajutorul intuiției voastre. Vă rog să luați de aici doar ceea ce rezonează și, ca de obicei, vă aștept pe site pe www.taroterapia.ro pe cei dintre voi pasionați de tarot cu pachete de cărți de tarot, oracole, cursuri de tarot și alte surprize. Începem acum cu grupul 1. Grupul 1, cum te vede acum persoana care te-a rănit? Avem oracolul nopții și, de asemenea, tarotul Golden Dawn, cu care începem citirea noastră. Persoana asta se gândește că tu nu ai intenția de a o accepta din nou în viața ta. Această persoană vede nevoia ta de a sta la distanță de el sau de ea sau de situația asta care s-a creat între voi doi. De asemenea, interesantă această carte, ceva este alchimizat, deci această persoană percepe că în viața ta există niște transformări în curs. Și de asemenea, persoana asta mai percepe că te-ai înarmat cumva cu tot ce aveai nevoie, astfel încât să nu mai accepți lucruri care nu erau pe măsura ta. Ce vede această persoană în tine acum? O postură defensivă, te vede cumva cu treburile tale în propria viață, fără să mai accepti lucruri care nu sunt clare sau care efectiv nu-ți fac bine. Și mă întreb cum rezonează cu tine până acum. Haideți să vedem în continuare. Persoana asta consideră că tu ai niște secrete sau că nu ai vrea ca toate informațiile despre tine din momentul ăsta să ajungă la el sau la ea. Și de asemenea, persoana asta mai consideră că, iată, ai putea să o sacrifici, ai putea să îi duci capul pe tavă ca ofrandă altcuiva. Ce înseamnă asta? Înseamnă că această persoană percepe supărarea ta. Această persoană știe că nu ți-a trecut, că ești încă în faza aia de revoltă sau în faza de furie sau în faza în care dorești ca el sau ea să plătească pentru ceea ce a făcut. Din nou mă întreb cum rezonează cu tine, dar e foarte interesant că e ca și cum persoana asta stă să studieze dinamica ta și încearcă să nu intervină în momentul ăsta pentru că ar întâmpina foarte multe ostilități. Ostilități pentru care el sau ea nu este pregătit sau pregătită în momentul ăsta. Observă această transformare, observă îndepărtarea ta. Spuneam că se gândește că ai niște secrete sau că ții niște lucruri departe de el sau de ea, că nu vrei să se afle anumite aspecte despre tine. Probabil că această persoană încearcă să afle niște lucruri, însă nu întrebându-te direct. Și în același timp mai observ că există aici niște lucruri sau niște evenimente care au legătură cu cifra 2, cu cifra 6 sau cu cifra 8. Haideți să vedem în continuare cum te vede acum
această persoană. Wow! O avem pe soția lui Barbă Albastră, dar și Zâna Albastră. În primul rând mă întreb care este legătura ta sau legătura acestei persoane cu culoarea albastru. O avem pe această soție a lui Barbă Albastră. Este acea femeie care ajunge în castelul lui Barbă Albastră și se bucură de ceea ce există acolo, însă această femeie are o interdicție. Nu ai voie să intri în camera X. Și bineînțeles că în această femeie curiozitatea crește. Și mă întreb, oare această persoană ți-a dat acces la viața sa, însă a pus un soi de interdicție, a marcat așa cu o etichetă mare pe care scria tabu o anumită zonă a vieții sale? Sau în această conexiune lucrurile nu au fost spuse până la capăt și mai tot timpul vă izbeați de ceva, iar acest ceva era un soi de cutie foarte mare, plină de secrete, încărcată cu tot felul de afecte de genul rușine sau vinovăție. Cine s-a simțit vinovat, cine s-a simțit rușinat în această conexiune? Persoana asta știe că tu ai rezistat în niște condiții extrem de grele în această conexiune. Știe că ai făcut față, știe că nu ți-a pus chiar totul la dispoziție, că ți-a dat acces parțial la niște lucruri și că tu erai conștient sau conștientă de acest acces parțial. De asemenea, e ca și cum persoana asta ar vedea că puterile tale cresc din ce în ce mai mult, da? De ca și cum tu ai căpăta niște puteri ale unei zâne, de ca și cum ai putea să faci niște lucruri dincolo de logica obișnuită, da? Niște chestii supranaturale pe care el sau ea le percepe în legătură cu tine. Sau poate că această persoană ți-a spus des, da, cum faci să-mi ghicești gândurile? Sau, dar cum de-ai zis chestia asta? Ia uite, tocmai acum mă gândeam exact la ceea ce ai spus tu. Cineva care crede că tu ai niște abilități dincolo de cele obișnuite și că ai rezistat, spuneam, în condiții nefavorabile sau chiar în condiții cumva de pericol, de amenințare, o perioadă lungă. Deci, această persoană știe despre dedicarea ta din trecut și mai știe despre refuzul tău din prezent de a mai face ceea ce făceai odată. Mă întreb cum rezonează cu tine din nou și haideți să vedem acum niște semne zodiacale. Avem pe cineva din Scorpion, din Rac sau din Fecioară. Avem semne de foc care ar putea să interacționeze cu semne de aer. Sau avem o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer. Sau o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de foc. Cum te vede acum această persoană? Continuăm explorarea noastră. Wow! 3 arcane majore care pot anunța o răsturnare a situației curente. 3 arcane majore care vin să anunțe că lucrurile s-ar putea să fie inițial scuturate, luate de la locul lor și mutate în locuri neașteptate și după să fie așezate exact acolo unde trebuie. Adică simt că pentru o parte dintre voi această situație ar putea să fie ajustată într-un fel pe care nu l-ați bănui în momentul ăsta. Pentru o parte dintre voi există această dreptate,
da, indicată de arcana justiției, care vine și se așează în această situație. Adică fiecare și-a înapoi cam ce a plantat în situația asta. Fiecare culege de acolo exact fructele pe care le-a planificat, pe care le-a îngrijit, da? În funcție de semințele pe care le-a pus la început. Așadar, iată, răsturnare de situație și în același timp este dat fiecăruia dintre voi ceea ce adusese, în măsura în care adusese, cu aceeași calitate pe care o pusese în situația asta. Și observ de asemenea că vorbim despre o alegere, dar vorbim și despre un act de salvare a cuiva în ultimul moment. Iar salvarea asta este indicată în ambele arcane. Și în arcana îndrăgostiților și în arcana judecății. De ca și cum vine un ajutor nesperat, de ca și cum cineva se trezește peste noapte și schimbă cu totul abordarea, de ca și cum, iată, e chemat un soi de judecător care împarte dreptatea între două persoane care nu reușiseră să ajungă la un acord sau la un punct comun. Așadar, această conexiune pare să treacă în perioada următoare printr-o reașezare majoră. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales oracolul Quantum. Vom folosi și acest tarot, Golden Dawn. Haideți să vedem cum te vede acum persoana care te-a rănit. Și începem cu tarotul. Cineva care s-ar lăsa călcat pe cap pentru a intra din nou în grațiile împărătesei. Cineva care își poate recunoaște vina. Cineva care abia așteaptă să fie pedepsit pentru că, iată, el sau ea consideră că merită. Oarecum rezonează cu tine, ascultătorule? E foarte interesantă combinația dintre arcanele astea. Iată. Cineva care acceptă cumva orice din partea ta, inclusiv ceva dureros, pentru a putea să aibă din nou acces la tine și la darurile tale, da? Pentru că vorbim despre magician și vorbim despre toate resursele pe care le are la îndemână un magician. Cineva care caută o cale nouă. Un alt indiciu pe care îl avem aici este că și tu și persoana asta ați suferit în urma a ceea ce s-a întâmplat între voi doi. Adică pare că din ceea ce a fost între voi doi, ați ieșit fiecare dintre voi cu răni. Pare că niciunul n-a câștigat nimic. Asta este energia unui 5 de săbi. Adică ne luptăm, dar miza e că vom suferi amândoi. Miza n-ar fi că ne bucurăm vreunul din lupta asta. Și vă rog, spuneți-mi cum rezonează cu voi până acum
Avem pe cineva din Taur, din Balanță, din Gemeni sau din Fecioară. Avem de asemenea o interacțiune dintre două semne de aer. Haideți să vedem în continuare, pentru că citirea asta a început foarte interesant. Cum te vede acum persoana care te-a rănit? Te vede pornit sau pornită la luptă? Iată, a apărut și împăratul. Bun. Persoana asta e ca și cum a fost dată afară din castel. Adică a pierdut accesul la niște beneficii pe care le-a avut anterior. Persoana asta în momentul ăsta este într-o mare lipsă. Iar lipsa poate să fie în primul rând în planul afectiv. Vorbim despre cineva care la un moment dat era parte din acest cuplu regal. Da? Avem un împărat și o împărăteasă care stau, iată, în poziții egale, care au puterea distribuită și la unul și la celălalt. Două personaje care au acces practic la orice, dar care au și niște responsabilități foarte mari. Asta înseamnă că tu și cu persoana asta ați avut o relație plină. O mare parte dintre voi au avut o relație stabilă, solidă, oficială. O bună parte dintre voi probabil că ați fost deja căsătoriți. Sau o parte dintre voi au avut cumva de-a face cu o persoană divorțată sau cu o persoană care era în separare, da, de un alt partener. Însă poziționarea voastră a fost cumva similară. Adică fiecare dintre voi a adus în această relație o perioadă de timp lucruri hrănitoare. Fiecare dintre voi s-a dedicat, fiecare dintre voi doi a investit în relația asta și ați trăit o poveste foarte frumoasă, ați trăit o poveste cum probabil nu trăiserăți înainte cu altcineva și apoi, într-o perioadă scurtă de timp, lucrurile s-au degradat. Ceva s-a stricat, ceva s-a rupt. E posibil ca în această perioadă de conflict, de neînțelegeri, de neașezare, să vă fie aruncat unul către celălalt tot felul de săgeți, da, care spuneam mai devreme, v-au rănit pe amândoi. Ați ieșit de acolo sângerând. Amândoi. În momentul ăsta, fiecare dintre voi consideră că a fost rănit. În momentul ăsta, fiecare dintre voi se gândește la ce a fost și regretă că nu se mai întâmplă lucrurile așa cum au fost odată, atunci când relația voastră era armonioasă. Dar spuneam la începutul citirii că această persoană s-ar lăsa chiar călcată pe cap doar pentru a intra din nou în grațiile tale. Pentru că persoana asta te percepe ca fiind o împărăteasă, adică știe că dacă pierde contactul cu tine, nu va mai avea acces niciodată la o astfel de iubire, la o astfel de îngrijire, la o astfel de parteneră elegantă sau partener elegant. De asemenea că nu va mai avea acces la protecție, că nu va mai avea acces la senzualitate, adică persoana asta se gândește că nu o să mai ajungă să cunoască niciodată pe cineva ca tine, ascultătorule, și deci pare că persoana asta ar face orice doar ca să fie acceptată din nou de tine, doar ca să reintre în viața ta din nou, dar nu doar să reintre în orice rol, ci să intre în rolul de dinainte. Pentru că, iată, observați, în momentul ăsta împăratul este totuși cu un rând mai jos decât împărăteasa. Deci pare cumva că energia masculină din povestea asta își atribuie o vină ceva mai mare. Sau energia masculină din povestea asta știe că recent a făcut ceva destul de grav. Cine știe ce a spus, cine știe ce a aruncat, da, pe masă, în discuții, cine știe ce
s-o fi aflat despre acțiunile sale, există ceva major pentru care această persoană în momentul ăsta se învinovățește și atunci e ca și cum persoana asta este dispusă să vină către tine, ascultătorule, și să-ți ofere orice, inclusiv sacrificiul său, doar să încerce să repare ceea ce s-a întâmplat între voi doi. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Mi-a apărut aici de asemenea cineva din Berbec. Haideți să vedem din acest oracol Quantum cum te vede acum această persoană. Cifre relevante pentru această citire. Avem 5, 3, 6, 1 sau 9. Iată, spuneam mai devreme că persoana asta pare să fie într-o mare lipsă. Și această carte ne confirmă golul pe care îl resimte această persoană acum. În același timp avem această carte a transformării, adică lucrurile nu pot rămâne totuși la fel. Lucrurile nu pot fi tratate la fel. Această persoană percepe că ceva arde în energia ta, că ceva e pe cale să izbucnească. Această persoană percepe un soi de vulcan în legătură cu tine, ascultătorule, și mă întreb dacă este așa și din nou te rog să-mi spui în comentarii cum ți se pare aspectul ăsta care a apărut aici. Persoana asta consideră că nu are acces la absolut nimic sau că nimic din ce este în jurul său nu mai este valoros. Da? De ca și cum, iată, întoarce spatele și bunurilor materiale, iată, banilor, da, resurselor financiare, dar întoarce spatele și acestei inimi. Adică nu vrea să ia în calcul alte oferte sentimentale, nu îl mai interesează sau nu mai interesează aspectele materiale, parcă s-a golit de orice. Parcă orice i s-ar oferi din partea altei persoane nu este bun, nu este suficient, nu este hrănitor, nu este pe placul său. Pentru că ceea ce este pe placul său este la tine, ascultătorule. Haideți să vedem mai departe, pornind de la această carte a transformării. Totuși persoana asta nu își pierde speranța că vă puteți întoarce în acest spațiu al templului sacru. Iar asta ar putea însemna că persoana asta speră la o întoarcere acasă la tine, ascultătorule, sau o întoarcere serioasă, da? Nu doar o întoarcere temporară, nu doar o întoarcere în care vă întâlniți de vreo 3 ori prin parc, pe la restaurant și pe la cinema, dar acest templu sacru mai arată ceva. O persoană care se roagă pentru a căpăta putere să îndrepte o situație pe care știe că a stricat-o. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 3 și vom începe cu tarotul, folosind de asemenea pentru citirea voastră și niște cărți din oracolul nopții. Cum te vede acum persoana care te-a rănit? Foarte interesant că această citire se deschide cu un 8 de săbii,
în care personajul ăsta vrea și nu vrea să vadă ceva. Un prim indiciu care apare aici este că persoana asta se gândește la tine, ascultătorule, mai ales dimineața. E ca și cum primul lucru care îi vine în minte atunci când deschide ochii este imaginea ta. Însă, în același timp, aici avem un blocaj, o incapacitate de a vedea ceva sau o incapacitate de a acționa. Această persoană ar observa că tu în momentul ăsta nu reușești să vezi esențialul din el sau din ea. Adică persoana în momentul ăsta se simte nevăzută, neapreciată, cineva care consideră că este judecat greșit pentru că nu e văzut cu adevărat așa cum este. De ca și cum persoana asta ar încerca să-ți spună ceva de genul: bun, te-am rănit, dar tu chiar nu vezi restul chestiilor bune pe care le-am făcut în relația asta? Sau de ce îmi faci reproșuri și nu mă lauzi niciodată? Sau de ce nu observi ce aduc eu în viața ta, dar observi că mă înfurii sau arunc cine știe ce cuvinte sau am făcut cine știe ce? Adică este o persoană care încearcă să se repoziționeze în fața ta, ascultătorule, încercând să aducă în prim plan niște aspecte pozitive, niște contribuții de ale sale pozitive la relația voastră. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Haideți să vedem mai departe, pentru că aici există un aspect al unei dorințe împlinite. De ca și cum și tu și această persoană ați avut o dorință foarte, foarte mare, care era o dorință comună. Însă ce s-a întâmplat oare cu această dorință, având în vedere blocajul ăsta, care este indicat în 8-ul de săbii? Explorăm în continuare. Arcana îndrăgostiților. Cineva nu doarme deloc bine noaptea din cauza unei alegeri pe care trebuie să o facă. Alegerea asta pare să fie în plan sentimental. Foarte interesant, împăratul ăsta, iată, reprezentat aici ca sultan. Cineva trebuie să recapete controlul asupra situației. Cineva încearcă să ajungă la control și are atât de multe scenarii încât nu își găsește liniștea noaptea. Cum rezonează cu voi oare? Cineva care totuși simte vinovăție. Deși încearcă să puncteze aspectele pozitive, deși încearcă să-ți arate, ascultătorule, că face lucruri bune și că trebuie apreciate, lăudate, da? Se însoțește zilnic de o cantitate de vinovăție măricică. Asta înseamnă că în interiorul său, deși nu recunoaște până la capăt, persoana asta știe cum stau lucrurile. Și atunci îndreptățirea sa vine din teama ca tu să nu pleci definitiv. Adică încearcă să negocieze cu tine. Încearcă să te convingă în felul său. Ăsta este totuși un fel care cred că pe tine te enervează. Cred că felul ăsta nu te ajută să-ți pansezi rănile prea bine. Și te rog, spune-mi cum rezonează cu tine chestia asta. Spuneam că cineva încearcă să capete controlul sau să recapete controlul asupra situației și trece prin niște momente dificile
pentru că mintea sa e plină de tot felul de gânduri, de tot felul de amintiri, de tot felul de planuri. Sau chiar putem avea o persoană care are coșmaruri repetate. Și atunci persoana asta în momentul ăsta nu are suficientă energie încât să își recapete acest control indicat de acest sultan și să acționeze până la capăt, să restabilească ordinea. Da? Vorbim aici despre cineva din Berbec, vorbim aici despre cineva de asemenea din Gemeni, vorbim despre cineva din Leu sau din Săgetător, vorbim despre o interacțiune dintre două semne de apă sau o interacțiune dintre un semn de apă și un semn de aer. Mai avem aici de asemenea pe cineva din Balanță. Haideți să vedem mai departe cum te vede acum această persoană. Te vede așteptând, nu vede la tine grabă această persoană. Vede că îți oferi timp și spațiu pentru a te gândi la ceea ce a fost, pentru a evalua, a cântări situația asta voastră. Și te mai vede privind în depărtare. Asta înseamnă că știe că tu iei în calcul și alte alternative. Adică știe că nu te-ai fixat, nu te-ai blocat într-o singură variantă care să fie el sau ea. Mai departe. 10 de cupe și acest șah de cupe. Adică cineva care o să cam schimbe foaia și care trebuie să ajungă la un limbaj mai afectuos. Pentru că dacă nu ajunge la limbajul ăla mai afectuos, nu reușește să vorbească într-un fel care să ajungă la tine, ascultătorule. Iar asta înseamnă că persoana asta încet, încet va înceta să negocieze cu tine, arătându-ți aspectele astea bune și comportamentele sale bune din trecut și încet, încet se poate îndrepta către recunoașterea a ceea ce a fost strâmb și recunoașterea a ceea ce ți-a provocat suferință, dar probabil că mai are nevoie de ceva timp. Probabil că nu știe cum să ajungă acolo, pentru că spuneam, frica sa cea mare este că dacă va recunoaște cu adevărat problema, tu îi vei închide ușa în nas. Haideți să vedem mai departe. Din acest oracol, oracolul nopții, te vede persoana asta ca pornind într-o aventură nouă, te vede așa cu un aer foarte jucăuș și vesel, parcă se uită către tine și vede primăvara și în același timp evident că se întreabă dacă nu cumva ai un lup în umbră, iar lupul ăsta din umbră poate să fie un pretendent. Lupul ăsta din umbră ar putea să fie de asemenea furia ta, care stă să se dezlănțuie, însă persoana asta te vede în continuare ca fiind foarte atrăgător sau foarte atrăgătoare. Pentru cei dintre voi separați, e ca și cum persoana asta te vede acum chiar și mai atrăgătoare pentru că nu te are acolo lângă. De ca și cum, iată, ești îmbrăcat sau îmbrăcată în culori tot mai strălucitoare, de ca și cum capeți așa o aură deosebită și pentru că începi să-i lipsești din ce în ce mai mult. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Hai pe www.taroterapia.ro, descoperă cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Obiectivul acestui curs de tarot este ca tu să înveți în mod intuitiv, rapid și practic cum să interpretezi tarotul pentru tine și pentru alte persoane,
folosind orice pachet de cărți de tarot. La finalul acestui curs vei ști cum să folosești tarotul într-un mod practic, vei căpăta o perspectivă nouă, utilă pentru a interpreta cărțile de tarot în orice arie care te interesează: dragoste, relaționare, profesie, bani, dezvoltare, creștere personală, decizii de zi cu zi și așa mai departe. Vei ști ce indicii rapide să cauți în cărțile de tarot pentru orice întrebare pe care o ai. Vei cunoaște nu doar semnificația tuturor cărților de tarot, dar vei ști să obții rapid mesaje esențiale din combinațiile dintre arcane. Vei avea o conexiune mai bună cu intuiția ta și un mod inedit de a observa lucrurile nevăzute. Vei avea la îndemână, oricând și oriunde, materialul complet pentru a repeta ceea ce ai învățat. Accesul tău la curs este nelimitat. Vei putea intra oricând în contact cu taroterapia pentru orice întrebare legată de acest curs sau de practica ta. Hai acum în comunitatea noastră pasionată de tarot și pregătește-te pentru o aventură fascinantă în universul arcanelor.